Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să facem un videoclip așa mai despre viața mea puțin, să vă povestesc ce s-a întâmplat. De fapt, nici eu nu știu ce s-a întâmplat. Acum ce vreau să știți, prima dată să dați acolo un like pentru că merită, subscribe și să vadă și prietenii voștri acest video să facă și același lucru. Și până la urmă, nu orice om e perfect, fiecare om are câte un defect, alții se laudă prea tare, că îi place viața lor și așa mai departe, dar de fapt când viața lor total un eșec. Acum o să vă povestesc puțin despre viața mea. Eu când eram mic am început să îmi dau seama că am avut o boală. Nu știu dacă e gravă sau ceva de genul, dar nu îmi creștea dinții în față, restul îmi creștea tot și toată viața mea am fost pe la spitale, pe la doctori, să încerc să îmi fac înapoi și să am și o viață normală. Acum suntem în 26 noiembrie, ora 17:49 facem vlogul, deci data 26 și eu în 28, adică marți, va trebui să mă întorc înapoi din nou la doctor, dentist, ca să îmi pună aparat dentar jos. Deci jos nu am nicio problemă, deci doar am toți dinții jos, doar că sunt un doi și așa mai departe, știți, pentru ce face aparatul dentar. Sus am tot aici și doar aici nu am avut înainte. Am început să-mi trească un dinte în mijloc, știți, aia doi dinți are toată lumea pe față, mi-a crescut unul și după ceva timp, după ce ne-a crescut acesta, ne-a crescut altul și acum simt că începe să-mi crească și colțurile, deci eu ar trebui să fiu operat, pentru că la mine e foarte diferit, la mine când mi-a făcut poză de aia, la mine înăuntru, nu știu de ce, ca să vadă cum arată. Și eu nu aveam dinți normal cu toată lumea, ca să crească, și de-aia nu creșteam. Avem unul așa, unul așa, după unul așa, unul așa, știți? Adică așa amestecate și din cauza aia nu putea să iese pentru că era blocat una de alta. Așa că acum suntem în data de 26, duminică, luni la școală, apoi marți ar trebui să stau acasă ca să mă duc la doctor, la dentist, să îmi pun aparatul dentar jos și o să vă arăt și vouă. Și eu deja am un aparat dentar sus, pe cerul gurii îl am de la de vreo 2 ani. Deci știu că toată lumea v-ați întrebat că ce s-a întâmplat cu mine și așa mai departe, dar acum a venit momentul să vă spun și vouă și am spus, nici eu nu știu de ce, tocmai mie mi s-a întâmplat asta și mi-am dat seama pentru că nu toată lumea, că nimeni nu este perfect, fiecare are câte un defect, fiecare se laudă că eu am așa și așa și așa, că sunt cel mai bun și nu știu ce, știți voi, știți la ce mă refer, fiecare se laudă în felul lui și în gândul lui spune că ce mi-aș dori chiar să fie așa, când te lauzi tu despre tine și să nu ai niciun defect. De exemplu, alții are probleme cu picioarele, alții are, nu știu, probleme așa ca mine, alții sunt paralizați, înțelegeți? Fiecare om are câte ceva, dacă poate voi acum nu aveți nimic, poate încă nu știți, dar
o să vă dați seama într-o zi. Sau toată lumea care este așa sănătos și mai departe va fi sănătos cât va trebui și apoi va începe să sufere și el, pentru că de aceea suntem noi pe pământ, să suferim, nu doar să ne bucurăm și să fim fericiți toată viața, pentru că acest pământ nu va mai ține mult. Da, și acum suntem în data de 26 și acum doar am făcut așa intro să vă spun și vouă lucrurile astea ce v-am spus acum. După o să ne vedem direct marți la dentist, cum o să îmi pună aparatul dentar. Sus v-am arătat cam acela aparat dentar, nu dentar, acela cergurii, nu știu cum se zice. Vedeți? Și mi-a mai pus încă unul sus aici, așa. Pentru că am avut înăuntru foarte adunat și nu putea să crească și atunci din cauza la a început să crească. Și apoi când a văzut că îmi crește aici un dinte, nu îmi creștea drept frumos, îmi creștea înăuntru așa. Deci eu zic, adică în loc să crească așa, a crescut așa, așa că numai un pic că s-a dus. Și apoi când a văzut dentiștii, doctorii ne-a pus ceva cu ața, aparatul dentar, știți, vă pune ceva pe dinți și după ața așa mi-a făcut cu dintele la uitați, vedeți? Aici este acesta dinte care crește. Mulți oameni veți râde de mine, dar asta este, fiecare râde despre problemele altuia, dar el are probleme mai mari. Deci asta e, fiecare cu viața lui. Și sper ca să nu mai dureze mult și să fiu bine, să fie totul bine. Deci n-am crezut că o să fac vreodată acest vlog, dar uitați că mulți oameni chiar vă pasă și vă interesează, așa că am zis că dacă tot vreți, de ce să nu fac un video să vă povestesc absolut tot și așa mai departe. Cam acesta a fost tot ce am trebuit să vă spun acum. Dacă mai vreți să mă întrebați ceva sau vreți să aflați ceva de mine, puteți să-mi scrieți un comentariu și eu vă răspund. Aș putea să fac un vlog cum vă răspund la fiecare. Deci suntem în data de 27, eu o să mă pun să mă pregătesc pentru mâine la școală. Doar mâine o să mă duc, pentru că următoarea zi, după o să trebuiască să mergem la dentist să-mi pună aparatul dentar. Deci uitați cum arată acum. Și o să ne revedem marți la dentist, când o să trebuiască să îmi pună aparatul dentar. Deci să dați acolo și voi un like și un subscribe, pentru că merită, și să facem un video următor, că nu mai avem. Ne revedem direct la dentist. Ne revedem. Bun, oameni, cum știți, acum este marți deja, acum ne-am trezit și noi, ceasul este 8 deja, uitați, vedeți? Da. Și astăzi, uitați, vedeți, scrie și aici, marți. Marți, deja, 8 și 1, acum eu sunt aici cu vărul meu, uitați. Așa cum văd? Da. Obosit, foarte, foarte obosit. Ne-am sculat greu, acum trebuie să ne pregătim. Nu ne-am sculat greu, nici nu ne-am ăsta. Nici n-am dormit deloc. Acum... Cea mai faină surpriză, zăpadă. Ne-am trezit direct cu zăpadă. Uite-ți acolo ce zăpadă este pe mașină. Fai, mamă, bă, dar nu ești mă dată la Bulgari. Când? Deci, acum trebuie să mergem la doctor. Ne vedem pe drum.
Revenim direct când sunt gata, că n-are cine să mă filmeze singuri, vedeți. Revenim direct când suntem gata. La cât am intrat înăuntru? La cât am intrat înăuntru? În doctor. La 9 și ceva. Și acum ceasul ui 11 jumate. Mamă, ești nebun. Am terminat, doamnelor și domnilor. Stați cum arată. Mamă, cum să sunt, ești nebun. Cum mergem rapid la mașină, că imediat expiră timpul, că am plătit parcarea. Ne vedem direct la mașină. Da, doamnelor și domnilor, acum am ajuns din nou acasă și am pus aparatul dentar, uitați. Cam așa arată. Numai un pic că se simte șod așa prima dată. După am obișnuit că așa am fost și sus. Foarte fain. Peste 6 săptămâni am din nou programare acolo. Acolo cred că deja o să am un pic mai drept. Deci, nu? Așa cred. Bun, deci cred că aici o să închem acest video, pentru că acesta a fost acest video. Dar ce și o să vedem, mamă, că nu vorbesc. Bun, deci sper că v-a plăcut acest video, nu uitați să dați like, subscribe, share, să bateți și prietenii voștri acest video să facă și ei același lucru. Intrați pe contul meu de Instagram, aveți un link în descriere, dați un follow acolo ca să facem mulți urmăritori. Dați-mi și aici un subscribe, să facem 1000 de urmăritori, că nu mai avem mult. Și apăsați pe clopoțel să vă apară de fiecare dată când postez un nou vlog. Și cam atât a fost acest video. Ciao.